echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și, după cum am promis în ediția trecută, astăzi vom vorbi despre ce se poate întâmpla cu un copil care a crescut într-o relație toxică. După cum am menționat și în ediția trecută, ceea ce face este să dezvolte complex trauma, ceea ce înseamnă foarte multe lucruri negative. Aș vrea să fiu mai optimistă de atât, dar sunt foarte puține cazurile în care un copil crescut într-o familie cu psihopatologie iese normal dezvoltat. Și când spun normal dezvoltat, nu mă refer doar din punctul de vedere al cogniției, deși atunci când există o persoană cu tulburare de personalitate, există deformarea realității care se transmite la copil, pentru că un copil până la vârsta de 12 ani și 14 ani, când este nașterea socială, dar hai să spunem 12 ani, se raportează în tot universul existenței sale la ceea ce are în casă. Ca atare, mama și tata sunt Dumnezeu, tot ce spun ei așa este, cum se poartă ei și cum interacționează unul cu celălalt și împreună cu acest copil. Este singura normalitate, singurul lucru care există. Ca atare, dacă există o persoană cu tulburare de personalitate, evident, copilul nu are de ales decât să preia aceleași principii, valori, structuri de bază și așa mai departe. Ca atare, probabilitatea de a fi normal, echilibrat, este foarte mică. Sunt și cazuri în care se întâmplă, doar că sunt foarte rare. În general, în această relație complexă, toxic complexă, copilul este neputincios față de tot ce îi se întâmplă. Mulți părinți am auzit că spun, n-are nimic, ce dacă ne certăm noi de față cu copilul nostru, că el e prea mic să înțeleagă și habar nu are. Nu poate să înțeleagă. Vă contrazic și încerc să ofer cea mai explicită variantă ca să fie pe înțelesul tuturor de ce această idee este falsă. Copilul, când se naște, pleacă din universul intrauterin într-o lume care, prin existența și esența ei, este amenințătoare. Nu se mai simte protejat, se simte expus în pericol și ca atare este realmente obiectiv, dependent de adulți ca să supraviețuiască. Nevoia de iubire, de afecțiune, de a fi acceptat așa cum este instinctuală. Iar copilul, pentru că nu are cuvinte în primele luni de viață, iar sistemul nervos nu este suficient de dezvoltat încât să poată să înțeleagă cuvintele, tot ce înțelege și ce știe este intuitiv, respectiv prin cele 5 simțuri. Și al 6-lea, intuiția. Dacă simte frig, este amenințat. Dacă nu este îmbrăcat, ținut în brațe, acoperit, nu mai este în siguranță, ci este în pericol. Dacă atingerea persoanei care îl îngrijește, fie mamă, bunică, frate, tată, bonă sau ce-o fi, este aspră, zdruncinătoare, violentă, agresivă, copilul este maltratat, pentru că nevoia lui este de o atingere conținătoare, blândă, ca să rămână în confort psihic, în siguranță. Mai mult decât atât, în general, zgomotele puternice, cu siguranță că ați observat, îl sperie, pentru că nu știe ce se întâmplă.
Ori dacă mama cu tata se ceartă, mama este în suferință, plânge, ia copilul în brațe și transmite starea ei, pentru că asta este starea ei reală. Tatăl este furios și o ia pe mama și o zdruncină în timp ce are copilul în brațe. Copilul simte și furia, simte amenințarea, simte pericolul. Țipetele, zgomotul, totul este agresiune. Tocmai de aceea copiii mici au nevoie de un tratament blând, calm, echilibrat. Au nevoie ca mama lor în mod special să fie disponibilă fizic, psihic și emoțional, să-i facă plăcere să petreacă timp cu propriul copil. Dacă nu îi face plăcere, lucrul ăsta se va vedea în felul în care îl atinge, se va simți din timpul pe care îl petrece împreună cu copilul, din lucrurile pe care îi le cere. Dacă îi se neagă nevoile instinctuale, ca de exemplu, de ce faci caca acum, de ce nu faci la toaletă, de ce faci în Pampers, de ce nu te abții, de ce nu celebra, discuție legată de învățarea copilului să facă la toaletă sau la oliță, frustrarea părintelui, copilul o resimte aproximativ de 10 ori mai amplu decât o simte părintele. Cu singura diferență că în universul lui în care nu poate evalua și anticipa pericolele reale versus o simplă vorbă a părintelui, pentru copil aceasta este devastator. Mai mult decât atât, copilul nu are capacitatea să se separe. Părintele e părinte, eu sunt eu. Nu are capacitatea să identifice contextele. Mama țipă la mine pentru că s-a certat cu tata, nu e vina mea. Și ca atare copilul își asumă și integrează orice acțiune a părintelui prin propriul său obiectiv. Dacă mama a țipat la mine, eu sunt vinovat. Nu contează nimic altceva. Dacă mama țipă de mai multe ori la mine și mama este supărată pe mine, înseamnă că eu nu sunt bun, nu merit iubirea ei. Eu sunt nevrednic de iubire. Cum spuneam și în ediția anterioară, atâta timp cât este susținută o relație toxică, dinamica interioară nu are cum să fie armonioasă. Chiar dacă unul dintre parteneri este echilibrat, dezvoltat, nu poate decât să compenseze parțial distrugerea pe care o face persoana cu tulburare de personalitate. În momentul în care se întâmplă chestia asta, copilul trăiește confuzie. Tata zice ceva, mama zice ceva, eu pe cine să ascult? Instinctual se va afilia victimei sau celui mai puternic. Pentru că instinctul de supraviețuire spune că trebuie să supraviețuiești, trebuie să elimini pericolul. Ca atare, avem 3 posibilități în dezvoltarea copilului. Și vorbim aici de 5-14 ani, categoria de vârstă. Avem copilul supraadaptat, care învață să fie cu minte, să fie perfecționist, să fie matur, exemplar, perfect, să-i dea părintelui tot ce vrea, să nu îl deranjeze niciodată, tot ce-și dorește părintele, el să facă. Este un copil care devine părintelui său. Părintele are oscilații emoționale, copilul vine să-l consoleze. Părintele are o criză de nervi, copilul vine să-l împace. Părintele este nervos de la muncă, copilul își cere scuze că n-a așezat farfuria bine pe masă. Adică este un copil care își asumă vinovăția și își asumă responsabilitatea irresponsabilității părintelui său. Apoi avem copilul rebel. Copilul rebel ceea ce face este să se opună. Adică
a încercat tot ce se putea încerca, a încercat să-și mulțumească părintele nu este niciodată mulțumit că de asta avem o relație toxică, nu este niciodată mulțumit, ca atare copilul își dă seama de propria sa neputință privind mulțumirea părintelui și ceea ce face în mod activ este să se umple de frustrare și de furie față de părintele său și să se rebelizeze. Antisocial, psihopatie, opoziționist provocatorul, viitor, psihopat, antisocial. Și mai avem o posibilitate, mai avem copilul absent, copilul care se retrage. Este cel care nu mai încearcă nici să-l mulțumească pe părinte, nici să se opună lui, ci pur și simplu renunță, este demisionat. Nu mai vrea nimic. Vrea doar să scape, vrea doar să evadeze, vrea doar să își imagineze că nu e acolo, că lui nu se întâmplă chestia asta. Și ca atare avem tipologii evitant, de obicei obsesiv-compulsiv, schizoid, de multe ori determină și dezvoltă schizofrenie. Putem avea chiar și un narcisic ascuns aici, pe această zonă de demisionare, de absenteism. Dar ca să înțelegem puțin aceste variante, trebuie să înțelegem ce înțelege practic un copil dintr-o relație toxică. Un copil care a trăit acolo. S-a născut într-o familie în care domină abuzul psihoemoțional, în care domină gaslighting-ul, în care ambii părinți sunt confuzi privind identitatea lor, pentru că narcisicul nu are o identitate, este confuz, se mulează, se transformă după fiecare nouă cucerire, de exemplu. Histrionicul la fel, tot ce ține de zona de psihopatologie, tulburări de personalitate, iar dependentul, codependentul, partenerul în opoziție cu persoana cu tulburare de personalitate, chiar dacă a fost cândva armonios dezvoltat și a pierdut armonia și echilibrul prin derularea relației toxice pe un termen lung și preia din caracteristicile abuzatorului ca să poată să mențină relația. De multe ori aud părinți spunând, atât femei cât și bărbați, spunând, rămân în relația asta, chiar dacă îmi face rău, pentru copil. Este o idee foarte proastă, pentru că atunci când faceți chestia asta, pe lângă faptul că anulați posibilitatea ca acest copil să vadă vreodată în viața lui o relație sănătoasă, să vadă că nu există doar psihopatologie pe lumea asta, îi faceți mai mult rău, pentru că dacă și părinții mei au renunțat să mai caute, eu nu mai am nicio șansă. Dar, în același timp, trebuie să rezist la asta. Trebuie să trăiesc cu durerea, cu frica, cu șocul, cu spaima, cu teroarea, cu groaza. Trebuie să le fac față, că sunt aici, nu am de ales, pe mine nu mă salvează nimeni. Nu mă crede nimeni, nu sunt important pentru nimeni și mai mult decât atât, părinții mei rămân împreună pentru mine, adică eu sunt și responsabil de nefericirea lor, nu doar de a mea. Știu, o să spuneți, cum o dai nu-i bine, cu divorț sufere trauma divorțului, fără divorț și rămas acolo este și mai rău decât înainte. În realitate, pe ceea ce declară copiii și șansele de evoluție ale copiilor sunt mai mari dacă relația toxică se rupe decât dacă rămâne acolo. Se poate rupe cu un divorț mai puțin dramatic. Important este ca după separare
copilul să aibă în mod explicit, practic, durabil, o experiență de viață, de relație sănătoasă, cu perspective de viitor. Pentru că o relație toxică scoate aerul din cameră, ca să spun într-o metaforă care cred că este extrem de relevantă pentru toată lumea. Este ca și cum ai fi într-o cameră, fără geamuri, fără uși și îți scoate aerul de acolo. Așa este un copil într-o relație toxică a părinților săi. Nu poate să facă nimic, nu poate nici să existe, nu poate nici să respire, nu e loc de nimic, absolut nimic. Bineînțeles că va avea și el probleme de identitate, pentru că doi părinți care au o identitate confuză nu are cum să-și creeze o identitate de sine stătătoare. Mulți copii supraviețuitori dezvoltă partea aceasta de fermitate până la rigiditate privind cine sunt ei. Un soi de încăpățânare obsesivă care apare pe o frică foarte puternică. Desigur, dezvoltă frică de abandon, frică de respingere, dezvoltă partea aceasta de impulsivitate, dependență, adicție de oricine. Trebuie să fie cineva acolo, nu contează cine, nu contează că mi-e rău, nu contează că îmi face rău, trebuie să fie cineva acolo. Desigur, și cu certitudine dezvoltă fantezia despre care vorbeam și în narcisic, și în borderline, și în psihopat, și în histrionic. Este aceeași fantezie, este fantezia, decuplarea de realitate în care copilul are șansa unică să-i se îndeplinească nevoile emoționale și psihice, chiar dacă la nivel fantasmatic, chiar dacă nimic din toate astea nu este real, și știe că nu este real, dar este un spațiu în care el există și există așa cum are nevoie și primește ceea ce are nevoie, ca atare și devine adictiv, dar vom vorbi despre asta într-o ediție viitoare. Momentan inventariem doar multiplele efecte negative pe care le are asupra unui copil. Perversitatea așa se naște. Inclusiv manipularea așa se naște. Dorința și dependența de haos și de dramă. Trebuie să existe o dramă, trebuie să se întâmple ceva, pentru că altfel nu e nimic, e gol. În relația toxică nu există contactul emoțional, nu există împărtășirea, nu există siguranța și încrederea între membrii familiei. Ca atare, trebuie să umplem spațiul ăla cu ceva. Îl umplem cu impulsivitate, cu imaturitate, cu drame, cu crize, cu stres, cu nervi, cu acuze, cu orice rol de prin telenovele văzut, orice vis pe care l-a auzit la cineva, orice poză despre nu știu ce cuplu ideal, totul va înlocui realitatea. Totul va veni ca un mecanism compensator să atenueze durerea respingerii, a ignorării, a neglijenței, a mesajului transmis. Tu nu existi sau existi doar ca să-mi produci mie ceva. Pentru că persoana cu tulburare de personalitate îi cere copilului să-i ofere hrană, adică să-i satisfacă nevoile, iar copilul învață că ceilalți sunt există, sunt creați ca să-i procure ceva, să-i dea siguranță, să-i dea confort. Copilul rămâne dependent într-o perpetuă imaturitate, pentru că nu îi se permite să crească. Să creștem, avem nevoie de siguranță și stabilitate, avem nevoie de încredere. Ori în relația toxică acestea sunt concepte care apar doar ca niște cuvinte în love bombing, în partea de manipulare. Copilul va învăța să le folosească în scop manipulativ. Nici de cum, pentru că le are.
Ca atare, va învăța să se raporteze la sine ca o mască. Va fi masca eu sau euul mască. Nu va crea o identitate de sine structurată, armonios, dezvoltată, pentru că n-are cum. Nu a văzut asta, nu a primit asta, iar în același timp funcționează în abuz. Îi se fac lucruri. Devine furios, devine opozant, devine antisocial, devine vindictiv, adică răzbunător, trebuie să-și urmărească nedreptatea și să o îndrepte. Clar, foarte multă instabilitate, foarte multă neîncredere, pentru că nu are de unde să învețe încrederea, nu există stabilitate. Cu neîncrederea și instabilitatea vine și agresivitatea. Și uite așa ajungem la psihopatie și la antisocial. Asociem sadismul, masochismul, frica de schimbare, frica de nou, tulburările de memorie, tulburările de atenție. Este incapabil să rămână atent, coerent, pentru că este amenințător. Avem de asemenea frica de intimitate. Cu cât este mai aproape cineva, cu atâta este mai desperiat și trebuie să-l gonească. Avem sabotajul și autosabotajul, avem distorsionarea gândirii, precauția până la hiperprecauție, până la paranoia. Dacă cineva stă lângă mine și se ține de cuvânt, are interese ascunse, pentru că asta a văzut acasă. A văzut gaslighting, a văzut tortură, a văzut pe unul dintre părinți cum plânge și pe celălalt că l-acuză că plânge. A văzut rigiditate, răceală, respingere, a văzut cerințe absurde, a văzut idealuri de neatins. Toate astea se întâmplau pe lângă el, dar totodată cu el ca personaj principal. Cu cât crește, cu atâta îi se cere mai mult, cu atât îi se acuză mai mult, cu atât începe și devine parte din această dinamică toxică. Devine parte integrantă, direct responsabil de efecte, direct responsabil de toată suferința părinților. Ca atare nu-i rămâne decât să cracheze. Mă fac copilul rău ca să scap. Fug de acasă, dar ghiși ce, e ilegal. N-am voie, trebuie să stau. Să stau, n-am cum să stau. Apare evadarea în droguri, evadarea în disociere, evadarea în schizofrenie. Vedeți? În general, decizia de a rămâne într-o relație, indiferent cum o fie, de dragul copilului, apare la părinții care văd că propriul lor copil își iubește și își dorește ambii părinți. Aș ruga atenție și mare grijă în ceea ce este interpretată privind iubirea față de celălalt părinte. Un copil de vârstă mică, care este supus manipulării și gaslighting-ului de către un părinte cu tulburare de personalitate, creează în copil dependență emoțională, este 100% sigur. Copilul este victima perfectă. În aceste condiții, părintele care vrea să plece din relația abuzivă este acuzat de părintele cu tulburare de personalitate că șantajează copilul, că vrea să fure copilul, că vrea să rănească copilul. Și părintele relativ hrănitor, care vrea să plece din această relație, ajunge să nu poată să plece pentru că propriul copil, manipulat și în gaslighting și în relație de dependență cu părintele toxic,
spune că nu vrea ca părinții să se despartă. Vreau să fie lucrurile foarte clare privind ceea ce spun. Este un normal, 100%, ca un copil să-și vrea ambii părinți împreună. 100% normal. Nu este niciun copil pe lumea asta care să nu-și vrea părinții împreună, chiar dacă se ceartă uneori. Este normal copilul să-și iubească ambii părinți. Teoretic s-ar spune oricum ar fi ei, dar nu oricum ar fi ei. Să iubească pur și simplu pentru că sunt părinții lui. Nu oricum ar fi. Pentru că să fim părinți este o calitate pe care trebuie să ne o câștigăm. Nu pică din cer doar pentru că am făcut un copil. A fi părinte înseamnă eu ca părinte prima dată să fac niște eforturi și niște demersuri, să-mi depășesc condiția mea de adult ca să merit să fiu părintele unui copil. Ca atare, nu copilul îmi datorează mie viața lui pentru că l-am făcut, ci eu îi datorez onoarea de a fi părintele lui. De acord, nu o să spunem asta așa copilului, pentru că nu o să o înțeleagă, nu pentru că îi se urcă la cap, cum o să creadă multă lume, ci nu o să înțeleagă amploarea expresiei până nu are o vârstă de maturitate și a trecut prin câteva experiențe. Dar ulterior trebuie să înțeleagă asta, dar până atunci noi ca părinți trebuie să avem acest principiu în relația cu copilul nostru. Având respect față de copilul nostru, îl învățăm șansa la o viață calitativă, îl învățăm ce înseamnă o identitate de sine structurată, îl învățăm pentru ce să treacă prin perioadele grele. Îl învățăm că nu relația dintre cei doi părinți este ceea ce îl definește pe el ca ființă. Îl învățăm că el nu alege între părinți. Și trebuie să ne asumăm, să minimalizăm daunele. Pentru binele copilului prima dată și după aceea pentru sufletul nostru, că n-am făcut rău unei ființe nevinovate pe această lume. Pentru că avem obligativitatea asta în momentul în care facem un copil. Și este o obligativitate, nu e doar o responsabilitate. Este mult mai mult decât doar o responsabilitate morală și juridică. Este o obligativitate pentru că acest copil va crește și când ajunge adultul care va fi ne va judeca pe noi ca părinți. Întotdeauna se întâmplă asta. Nu putem scăpa de judecata copiilor noștri. Nici dacă îi manipulăm, nici dacă nu îi manipulăm. Dar o să vorbim și despre manipulare. Ceea ce mă interesează la momentul actual este să aveți în vedere faptul că deciziile pe care le luați dumneavoastră cu viața dumneavoastră, atâta timp cât faceți copii, îi stabilesc viitorul copilului. Îl trasează. Deciziile pe care le luați dumneavoastră ca adulți sunt cele care determină dacă copilul dumneavoastră va avea o viață calitativă sau nu, dacă copilul dumneavoastră va dezvolta o tulburare sau nu. Pentru că sunt foarte mulți părinți care stau și se întreabă, copilul meu așa din cauza mea, aș putea să zic da, pentru că programarea genetică o are de la părinți, educația o are de la părinți, îndeplinirea nevoilor o are sau nu are de la părinți. Iar asta până la experiențele din societate, experiențele din viața socială, din relațiile intime ulterioare, face totul. Dacă în această determinare între genetică și educație, felul în care părintele își tratează copiii, aici lucrurile sunt sănătoase, firești, cu iubire, cu toleranță, cu înțelegere și siguranță.
clar când va ieși în mediul social, va avea repere sănătoase de a face față dificultăților, problemelor, provocărilor și nu va dezvolta psihopatie ulterior. Psihopatia se dezvoltă în sânul familiei. La un moment până mult înainte ca posibilitatea influenței mediului exterior de societate să poată crea asta. Deci da, în general este a familiei. Tocmai de aceea am rugămintea să diferențiați între iubirea copilului și dependența copilului. Să diferențiați între nevoia copilului de a avea siguranță și nevoia dumneavoastră de a vă ascunde după copil, ca să mai trageți puțin de timp, că poate lucrurilor să fie bine. Nu dați vina pe copil. Asumați-vă orice decizie luați. Pentru că, deși există expresia aceea, copiii plătesc păcatele părinților, aveți posibilitatea să evitați asta. Știu, poate părea greu să-ți asumi toată nefericirea, toată nesuferința și reacțiile copilului, confuzia, neînțelegerea, poate suferința copilului. Pe de altă parte, dacă asta este sănătos și dumneavoastră aveți grijă să vă echilibrați, toate astea sunt doar o etapă în dezvoltarea sănătoasă de sine. Și dacă pentru dumneavoastră va fi extrem de dureros, pentru copil va fi mult mai puțin dureros. Pe termen lung, ne asigurăm că nu dezvoltăm o psihopatie. Îmi doresc să vă ajute aceste informații pentru că este o diferență majoră între cultura noastră societală și sănătatea psihică și emoțională în evoluție. Dar chiar nu putem să ne deculpabilizăm și să ne distanțăm de propria noastră responsabilitate în relație cu copiii noștri. Pentru că mai devreme sau mai târziu vom plăti prețul pentru asta. Și noi și toți ceilalți. Pentru că nu suntem niciodată singuri, oricât de mult poate ne-ar plăcea sau ne-am dori. Deciziile pe care noi le luăm le influențează pe toți. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.